America este foarte important să fii punctual și m-am hotărât să conduc o mașină foarte puternică care mă ajută să ajung în timp la spital și la sala de operație. Sunt chirurg american, cardiotoracic, de origine română, crescut în România, educat în România, specializat în Statele Unite. Foarte fericit în Statele Unite, bineînțeles, trainingul din România m-a ajutat foarte mult. Și ce pot să vă spun? Muncesc mult, încerc să călătoresc și am câteva hobby-uri. Într-o singură propoziție, I work hard and I play hard. Și asta e cam greu de tradus. Bună! Bună! Bine ați venit! Suntem în casa doctorului Alexandru Mărmureanu și abia așteptăm să ne spună unde suntem. M-am mutat de câteva săptămâni, am stat în Beverly Hills. Este o clădire istorică, renovată, care mi-a plăcut foarte mult. Eu alerg la raliuri și deci sunt diplomată de la câteva școli de racing și câteva concursuri care le-am câștigat. În primul rând, trebuie să știe lumea că eu am ajuns aici cu medicina. N-a fost sportul care m-a dus aici, n-au fost relațiile, pirele, conexiile care erau din Belșug în România. Este foarte interesant că în Statele Unite pila și conexiunile sunt oficiale. În România sunt neoficiale. Aici este de foarte multe ori, eu primesc telefoane și studenții mei și zic, te rog frumos, sună la mine la serviciu și spune-le, în România spuneam, punem o pilă. Adică dă-le o recomandare, este legal. Le spui, lumea este foarte candidă, deci nu poți să-ți permiți să spui despre ceva că este foarte bun dacă acea persoană nu e bună. Poți să o mai modifici un pic, să nu spui foarte mult. Majoritatea recomandărilor sunt bune și lumea citește printre rânduri. Dar ceea ce aș vrea ca telespectatorii să știe, eu am ajuns aici cu medicina. Școala Românească Medicină este foarte bună. Trainingul pentru mine ca și rezident a fost foarte bun. Am învățat foarte mult în Statele Unite. Am devenit Americanized, cum zic ei, din punct de vedere medical. În momentul în care am început să practic medicina și am avut mai mult timp să ies out, automat schiul, care am învățat în România, tenisul, concursul de mașini, alergăm la raliuri în România, m-au ajutat foarte, foarte mult, pentru că ei vor să vadă un doctor care este well-rounded, care poate să vorbească, care poate să dea un interviu. Ei nu le plac la americani doctori care se zic nerd, adică cum se numeau șoareci de laborator. Deci lumea n-ar veni la tine dacă nu poți, trebuie să fii drăguț, să zâmbești și să ai charisma, cum zic ei, the only way it's up. Deci am făcut training la New York University și Mount Sinai în New York și în anul 2000 mi-au oferit o poziție la UCLA, unde sunt profesor universitar și lucrez la Cedars-Sinai Medical Center. Și cu cât muncești mai mult și cu atât operezi mai bine, lumea are încredere în tine și îți oferă joburi din ce în ce mai înaltă, să zicem așa. Cum arată o zi de muncă? În New York spuneam că într-o zi bună de muncă nu vezi lumina soarelui. Deci mă scolam la 5:30 dimineața, era întuneric, mergeam la spital și pe la miezul nopții era întuneric. De fapt nu e chiar așa. În Los Angeles e vremea extraordinară. Mă scol dimineața în jur de 6:30, mă duc la spital, îmi văd pacienții în jur de ora 7, 7:30 operez, fac 2 sau 3 cazuri în fiecare zi, de multe ori sunt 2-3 spitale, văd pacienți de 3 ori pe săptămână, am un oficiu la St. Vincent, unul la Cedars și unul la UCLA și în fiecare seară am un dinner, business dinner, unde mă văd cu șef de spitale sau alți doctori și de multe ori după dinner mă duc chiar la spital pentru a vedea pacienții post-operatori sau care trebuie operați în a doua zi și ajung acasă în jur de miezul nopții și cum vedeți și în weekend se lucrează. Păi și atunci, când mai e timp pentru schi, când mai e timp pentru tenis, când mai e timp pentru cursele de mașini, când mai e timp Americanii mai au încă o zicală foarte bună. Poți să-ți faci timp pentru chestiile care vrei să le faci.
Dacă sunt weekenduri în care sunt de gardă, alte weekenduri nu sunt de gardă. Și atunci merg la curse de mașini sau merg la schi. Am un casă într-o stațiune de schi, se numește Mammoth, sunt de 4 ore de aici și schiez când am timp. Călătoresc foarte mult, deci când plec am un practice foarte mare, am 8 chirurgi angajați care îi cover pentru mine și deci cazurile elective, deci cazurile care trebuie, care nu sunt urgențe, le pot amâna și astea care sunt urgente le fac colegii mei. Deci tot timpul se găsește timp pentru ceea ce vreau să fac. Joc foarte mult tenis, foarte mult înseamnă de 2-3 ori pe săptămână. De fapt, tenisul m-a ajutat foarte mult să cunosc foarte multă lume în Los Angeles. Este o cheie. Dacă joci foarte bine tenis, ești invitat peste tot. Cea mai mare pasiune este de a avea grijă de pacienți. Medicina. Eu de multe ori glumesc că medicina e un hobby pentru a plăti pentru sporturi, dar de fapt nu e adevărat. Sporturile sunt hobby. E foarte interesant că în România mentalitatea era un pic diferită. Dacă făceai foarte multe sporturi, dacă erai prins în foarte multe acțiuni, lumea te judeca. Zicea, doctorul face tot felul de chestii, nu știu dacă pot să am încredere în el, dacă poate să opereze, etc. În America exact opozit diferit. În momentul în care noi intervievăm rezidenți pentru poziții de chirurgie cardiacă, pentru training, pentru fellowship, tot timpul vrei să vezi că ei au făcut altceva în afară de medicină. Că sunt high achiever, deci sunt oameni care au făcut foarte bine în sport, în chestii culturale, în muzică, deci care au pasiuni și care au reușit să-și îndeplinească visurile. De exemplu, la Virgin Atlantic, mentalitatea de a angaja, ei zic, ei angajează pentru aptitudini și ei învață meseria. Deci ei nu angajează unii care sunt buni în meserie. Pentru că dacă ei sunt buni în meserie și nu au chef să-și facă meseria, n-ai ajuns niciunde. Trebuie să ai pe cineva care este foarte excited, care vrea să-și facă meseria. Deci, suntem foarte interesați, eu la UCLA intervievez rezidenți pentru training, pentru pregătire chirurgie cardiacă. Dacă ei îmi spun că au făcut, de exemplu, la concursul de mașini și au câștigat, sau sunt campioni la ski sau la tenis sau ceva, înseamnă că au voință, că au disciplină, că știu să se self-control, să se autodisciplineze și ajunge foarte bine în viață. Deci medicină, chirurgie, pasiuni și așa mai departe. Deci sunt toate legate. În America este încă o dată foarte mult de lucru, dar chestia este foarte standardizată. Te duci dimineața la lucru, faci 3 cazuri, ai terminat cazurile, joci tenis, alergi la concursul de mașini, ai weekenduri și te-ai dus luni la spital și ai făcut același lucru toată săptămâna. Mărmureanu, cum îl pronunță americanii? Nu prea pronunță. Sau cum? They ask me, mă întreabă tot timpul cum putem să pronunțăm și eu spun roll the R, because they can't pronounce R, Mărmureanu. They call me Dr. M. Doctorul M, Dr. M. Așa arăta un doctor român când a plecat din țară? Chiar așa, este făcută chiar această... De fapt, amândouă pozele sunt făcute exact când am venit în Statele Unite, acum 20 de ani, și le-am pus aici să-mi aduc aminte de varianta casual și varianta în costum de doctor. Eu sunt foarte mândru de faptul că sunt român, le spun că sunt român, ei chiar le spun de fapt că sunt nepotul lui Dracula și nu mă deranjează să stau chirurgia cardiacă și toracică, este foarte mult sânge. De multe ori acum operăm cu videocamera și este, mai relaxant. Dar l-am spus că sângele nu mă deranjează pentru că sunt nepotul lui Dracula. Și după cum vedeți, am castelul Bran aici, ca să-mi aduc aminte de locurile natale. Am crescut în România și sunt foarte mândru de faptul că educația din România m-a ajutat foarte mult și din punct de vedere profesional, dar și din punct de vedere de a te descurca în America. Americanii spun street smart, francezii spun l'usage du monde. Adică trebuie să... și americanilor le place foarte mult să fii un pic, cum zic românii, descurcăreț. Adică americanii au un alt cuvânt, se numește hustle aici, care nu este foarte elegant. Dar adevărul e că toată lumea trebuie să se zbată, să get the job done, să termini misiunea. Și cum am spus, am crescut în România și am fost foarte bucuros. Mă rog, timpul comunismului n-am fost foarte fericit, bineînțeles, dar visul a fost să am
o familie americană, să am copii americani, eram entuziasmat de când eram mic de modul cum trăiau americanii. Și am considerat că ar fi foarte interesant pentru mine să-mi schimb viața cu totul. Adică să fii român 100%, acum sunt de fapt american 100%, cetățean american, crezi că sunt aici de 20 de ani, multă lume nu știe că eu nu am crescut aici. Și încă o dată este o schimbare radicală și este foarte interesantă, pentru că, încă o dată, eu sunt foarte bucuros și le spun la americani că sunt român și am fost în România, dar viața s-a schimbat 100%. Și mi se pare că am două vieți, o viață în România, o viață în America, cu totul diferită. Am foarte mulți prieteni, merg rar, de o dată la 3-4 ani și de obicei sau 2-3 zile. E un loc unde mă întorc cu plăcere și anul ăsta l-am dus pe fiul meu, care a fost foarte entuziasmat, mai ales cu mâncarea și cu munții. Am fost cu o mașină sus la crucea de pe Caraiman, la Babel, la Piatra Arsă, și el joacă fotbal semi-profesionist în America și este foarte entuziasmat de jucător român și vrea să vină neapărat să joace fotbal în România. Am crescut la Băile Govora, părinții mei erau doctori în Băile Govora, a fost foarte plăcut. Plăcut era foarte vara, că era foarte plină stațiunea, toamna și primăvara era mai lent, dar am fost la școală, mi-a plăcut foarte mult. Am făcut facultatea de medicină la Craiova, am făcut armata la Brașov, cetățean român, armata la Gimbaf. Am schiat foarte mult în armată. În timpul facultății am lucrat la Salvamont, între Predeal, am fost monitor de schi la Sinaia pentru un timp. Vara eram la mare, jucam tenis și făceam windsurfing și schi nautic între Costinești și Mamaia. În ce an se întâmplă asta? Deci în armată am fost 81-82 și în 82 până în 87-88 vara eram la mare pentru tenis și windsurfing și după 88 mi-am făcut rezidența și în 90 am plecat în Statele Unite. În primul rând că nu există lapte și miere care curge aici. Și Halliday este un exemplu foarte clar pentru a vedea că este orașul extremelor. Mi-mi place foarte mult Halliday pentru că mi-aduce aminte de New York. Deci exact unde sunt, am văzut zona un pic mai istorică. Dar ai de toate, dar trebuie muncit foarte mult. Ai posibilități, mai mult decât în România, bineînțeles, dar încă o dată trebuie să muncești foarte mult. Călătoresc de câteva ori pe an în toată lumea și pot să spun Los Angeles este locul unde aș vrea să stau și unde stau, deci este cel mai bun loc pentru a trăi. Vremea este foarte bună, este adictivă încă o dată. Sistemul e foarte bun încă o dată, eu m-am acomodat foarte bine. New York îmi place să vizitez și Miami încă o dată e un loc unde trebuie mers. Sfatul meu pentru doctorii din România este să se pregătească foarte bine, pentru că tot timpul va fi loc pentru doctori buni. Deci doctorii buni vor merge bine tot timpul. Acesta este un pacient care are o masă mediastinală foarte mare, are o colecție de left pleural effusion în partea din stânga a plămânului și o să-i facem o biopsie și, la masa mediastinală și după aceea o să punem un video camera și o să facem biopsii și surgery în plămânul stâng. Ok. We're ready to go? Time out. Knife, Bovion 40-40, please.